Vă spun deschis și elegant, am memorie de elefant. Țin minte din 98, cine a înscris și în ce repriză. Însă azi când plec de acasă, mi se întâmplă de surpriza. După 2 pași pe ale, uite am scos fierul din priză. Mai țin minte melodii, chiar din anii 2000, dar din drum mă-ntorc precis să văd ușa de-am închis. Am memoria foarte bună, însă știți care e hazul? După ce urc în mașină mă întreb, am închis gazul. Mai pățesc încă ceva după ce am ieșit grăbită. Când ajung în depărtare mă întreb apa o fi oprită și mă trec sudor pe spate până ajung iar la intrare, gândindu-mă cât voi scoate la consum din buzunare. Am memoria de elefant, însă uit ce fac acum. Uce gazul, fierul, apa, mă întorc mereu din drum. Știu tot din copilărie, anii, jocul, zilele, dar când plec grăbit în lume, uit să închid găinile. Recunosc că pățesc seară de seară, verific ușa de 3 ori și uneori hoții de afară. De atâta verificare s-a uzat iara și cheia. Bine că știu ce culoare preferam în clasa 3-a. Și sunt precis că nu doar eu uit să-mi iau pastilele. La memorie nu sunt zmeu, uit să închid găinile. Un savant spunea odată un lucru interesant: memoria pe termen lung seamănă cu un elefant, cea pe termen scurt numită călăreț grăbit și iute. Fuge repede prin gânduri, obosește în minute. Elefantul merge lent, pasul lui nu se grăbește, dar ce-a pus odată în minte greu de tot mai rătăcește. Am memoria de